Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial în care am să vă prezint 3 idei cu decorațiuni foarte ușor de realizat pentru sărbătorile de iarnă. Pentru acestea am folosit următoarele materiale: carton, fetru, sârmă plușată, vatelină, lână, mărgele, conuri, ghinde și fructe uscate pe care le-am colorat cu vopsele acrilice. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, cum vi s-au părut aceste idei? Pe mine m-au încântat foarte mult și chiar sunt foarte ușor de realizat. Dacă și vouă v-au plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul de notificări. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim cât de curând la următorul tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!